ziua! Dați-mi voie să vă prezint un sistem complet de determinare coproparazitologică prin metoda de flotație. Acest sistem este compus din eprubetele ovotube, care sunt formate din 3 părți, dintr-o centrifugă, respectiv dintr-un microscop optic, care opțional, cum vedeți și aici, poate fi dotată cu o cameră care se așează în locul unui obiectiv, unui ocular, scuze, în locul unui ocular, respectiv de un soft care se instalează pe calculator și se poate vizualiza preparatul cu ajutorul calculatorului. Eu aș dori să vă prezint mai în detaliu prin acest sistem ovotube. Se procedează, este format din 3 părți, din eprubetă, din filtru, respectiv din spatula de prelevare a probei. Cum se procedează? Din proba recoltată se ia o cantitate, se introduce în eprubetă, care deja este umplută cu soluție de sulfat de cupru, se omogenizează, se barbotează, se omogenizează, după care se introduce filtru prin filetare până la săgeata superioară, până la marginea săgeții superioare, după care se umple cu soluție de sulfat de cupru până la marcajul superior. După aceasta se introduce în centrifugă și se centrifugează la o rotație de 1200 până la 1500, 5 minute, pentru separarea ochiștilor de resturile din materialul fecal. După centrifugare se scoate eprubeta de plastic, se pune lama de examinare deasupra acestei filtru și se filetează filtru până ce soluția vine în contact cu lama. După care se lasă timp de 3 minute pentru separarea și aderarea ochiștilor pe lamă. După 3 minute se ia lama, se acoperă cu lamelă și se examinează la microscop. Eficiența deci avantajele acestei metode, datorită acestui sistem foarte simplu, putem detecta și ochiștii și în cazul unei infestații minime, fiind prin acest sistem o separare foarte precisă a ochiștilor și examinarea lor la microscop. Respectiv, această metodă se poate introduce ca și la animale sănătoase, ca și o metodă de examinare o dată sau de 2 ori pe an, pentru a aprecia nivelul de infestare și eficiența medicamentelor utilizate.